Într-o lume dominată de forță și dimensiune, există un prădător care sfidează toate regulile. Nu impresionează prin mărime, nu inspiră teamă la prima vedere și totuși, acolo unde apare, liniștea dispare. Se mișcă nevăzută prin iarbă, strecurându-se printre umbre, acolo unde viața pulsează în tăcere. Nu face zgomot, nu lasă urme evidente, dar fiecare pas al ei este calculat. Pentru că în lumea nevăzută, unde fiecare clipă decide supraviețuirea, nu contează cât de mare ești, ci cât de eficient poți lovi. Aceasta este nevăstuica. La prima vedere pare fragilă, aproape inofensivă. Se pierde ușor în iarbă, atât de discretă încât ai putea trece pe lângă ea fără să o observi. Dar în lumea mică, acolo unde fiecare mișcare înseamnă viață sau moarte, aparențele nu au valoare. Aici, supraviețuirea aparține celor care nu ezită. Nevăstuica este un astfel de prădător. Nu avertizează, nu oferă o a doua șansă. Atacul ei este rapid, precis și surprinzător de eficient. Deși este cea mai mică carnivoră din Europa, este construită perfect pentru vânătoare. Corpul său alungit și extrem de flexibil îi permite să se strecoare în spații inaccesibile altor prădători. Cu o lungime de doar 15 până la 25 de centimetri și o greutate care rare ori depășește 100 de grame, pare mai degrabă vulnerabilă decât periculoasă. Și totuși, exact aceste dimensiuni îi oferă avantajul suprem. Nevăstuica poate pătrunde în galerii înguste, urmărind prada acolo unde nimeni altcineva nu ajunge. În aceste spații închise, unde fuga nu mai este o opțiune, ea devine un vânător aproape imposibil de evitat. Simțurile nevăstuicii sunt remarcabil de bine dezvoltate, transformând-o într-un vânător extrem de eficient. Mirosul o ghidează prin labirintul subteran, permițându-i să detecteze prada chiar și atunci când aceasta nu este vizibilă. Auzul fin captează cele mai mici vibrații, trădând orice mișcare ascunsă în pământ sau în iarbă, iar vederea, adaptată pentru lumina slabă, îi oferă avantajul decisiv în momentele de atac. Limbajul ei este simplu, dar eficient. Comunicarea se face prin sunete scurte și ascuțite, marcaje olfactive și mișcări rapide ale corpului, fiecare gest având un rol precis. Comunicarea este minimă, acțiunea maximă. În România, nevăstuica este reprezentată în principal de o singură specie, Mustela nivalis, cunoscută drept nevăstuica mică. Deși dimensiunile sale sunt reduse, importanța ei în ecosistem este considerabilă. Este de altfel cea mai mică specie de mustelid din lume, un detaliu care contrastează puternic cu eficiența sa ca prădător. Adaptabilitatea este una dintre cele mai mari calități ale nevăstuicii. Poate fi întâlnită într-o varietate surprinzătoare de habitate, de la câmpii deschise și terenuri agricole, până la pajii și margini de pădure. Nu evită nici apropierea de oameni, fiind uneori prezentă chiar în preajma gospodăriilor, acolo unde hrana este mai ușor de găsit. De la zonele joase de câmpie și până în regiunile montane, nevăstuica își găsește locul oriunde există adăpost și pradă. Este un exemplu perfect de adaptare capabilă să supraviețuiască în medii foarte diferite, fără să fie observată.
Nevăstuica duce o viață solitară, rar întâlnindu-se cu alți indivizi în afara perioadei de reproducere. Este activă atât ziua cât și noaptea, adaptându-se constant în funcție de oportunitățile de vânătoare. Deși dimensiunile sale sunt reduse, comportamentul este cel al unui prădător sigur pe sine. Este extrem de teritorială, fiecare individ controlând cu strictețe un spațiu propriu. Teritoriul nu este vast, dar este exploatat intens. Fiecare colț este cunoscut, fiecare traseu este repetat, iar limitele sunt marcate discret prin miros, semnale invizibile pentru noi, dar esențiale în lumea ei. Nu își construiește vizuini complexe, ea folosește galeriile de rozătoare, crăpături naturale și spații ascunse. Nevăstuica este un prădător de o eficiență remarcabilă. Nu urmărește prada pe distanțe lungi și nu așteaptă momentul perfect. Acționează rapid, direct, fără ezitare. Se strecoară în galerii înguste, acolo unde alte animale nu pot ajunge, și transformă spațiul într-o capcană fără ieșire. Atacul este fulgerător. O mușcătură precisă, aplicată la ceafă, paralizează prada în doar câteva secunde. Totul se desfășoară într-o fracțiune de moment. Deși este mică, nevăstuica poate ucide animale mai mari decât ea, demonstrând o eficiență care depășește orice așteptare. Reproducerea are loc primăvara, iar după o gestație de aproximativ o lună, femela aduce pe lume o nouă generație. Își ascunde puii în locuri greu accesibile, ferite de prădători și de orice pericol. Puii se nasc orbi și complet vulnerabili, depinzând în totalitate de protecția mamei. În doar câteva săptămâni, însă, încep să exploreze și să învețe primele tehnici de vânătoare. Independența vine rapid, dar nu toți supraviețuiesc. Rata de supraviețuire este scăzută, iar natura nu iartă. Hrana nevăstuicii este dominată de rozătoare, șoareci, șobolani și alte animale mici care îi asigură energia necesară. Ocazional, completează dieta cu păsări, ouă sau insecte. Metabolismul său extrem de rapid o obligă să vâneze frecvent, aproape zilnic. În natură, nevăstuica are și dușmani. Păsările răpitoare, vulpile sau bufnițele o pot transforma la rândul lor în pradă. Dar cel mai mare pericol rămâne omul, pesticidele, otrăvurile destinate rozătoarelor și distrugerea habitatului reduc constant spațiile în care poate trăi. Cu toate acestea, nevăstuica evită contactul cu omul. Este discretă, tăcută și rar observată, preferând să rămână invizibilă. Ea nu hibernează, este activă tot timpul anului, chiar și în cele mai reci luni de iarnă, când continuă să vâneze sub zăpadă, în tuneluri ascunse. Rolul ei în natură este esențial. Nevăstuica controlează populațiile de rozătoare, protejând astfel culturile și contribuind la menținerea echilibrului ecosistemelor. Fără ea, acest echilibru s-ar rupe rapid. Deși este cea mai mică carnivoră din lume, eficiența sa este impresionantă. Metabolismul ridicat o obligă să fie mereu în mișcare, iar corpul, perfect adaptat, îi permite să pătrundă în cele mai înguste spații. Uneori curajul o împinge să atace prăzi mult mai mari decât ea. În lumea nevăzută, unde fiecare clipă contează, dimensiunea nu este un avantaj, eficiența este totul. Nevăstuica nu impresionează prin dimensiuni, nu domină prin forță,
Dar în lumea invizibilă, acolo unde fiecare secundă contează, ea este una dintre cele mai eficiente mașini de vânătoare din natură. Mică, rapidă, letală, un prădător pe care rar îl vezi, dar care este mereu acolo.